pentru situații de urgență, convocat ieri și convocat și astăzi dimineață, pe localitatea Târnăveni, Gănești. Și mai este încă o localitate, dacă nu mă încerc să spun numele ei corect. Deci localitatea Târnăveni, Gănești și Băgaciu urmează să fie sistată integral apă, adică și apa menajeră de data asta. A fost dat un mesaj ro-alert, dacă n-a fost dat, va apărea în următoarele minute, prin care explică populației că urmează a fi sistată apă, să-și facă stocurile inițiale de apă menajeră în fiecare gospodărie, urmând ca apă menajeră să fie distribuită prin grijă Inspectoratului pentru Situații de Urgență, autorităților locale și a Aquaserv, care deservește zona. Totodată, la nivelul Inspectoratului General, am solicitat mobilizarea unui număr de cisterne care le avem în dotare și care pot distribui apă menajeră și care vor fi aduse din alte județe, nu numai există una în Mureș, dar există să fie aduse și cisterne din alte județe, în mod deosebit cisterne de 30.000 de litri care urmează să ajungă de la Timișoara, de la Istu Timișoara, și urmează să se facă un program de distribuire a apei menajere, pe lângă ce se făcea până acum pe apă potabilă, pentru toată zona care este sub impactul sistării furnizării de apă. Totodată, mesajul ro-alert are un sfat foarte important: să nu se consume pești morți din apele curgătoare. Pentru că creșterea salinității s-ar putea să ducă la o mortalitate piscicolă. Dacă apare acest lucru, sfatul clar către populație este să nu consume peștii morți din apele curgătoare, dacă apare acest fenomen.